Nu iei evaluarea națională dacă nu știi formula asta secretă, care te ajută să calculezi aria oricărui triunghi. Înainte de a începe, dacă nu te simți pregătit pentru examen, cu ajutorul cursului de pe profilul nostru, vei putea recupera toată materia la matematică și română în aceste luni rămase. Pe lângă asta, ai parte de peste 200 de exerciții de examen rezolvate și explicate. Vorbim despre teorema lui Heron. Deci, cum aflăm aria unui triunghi oarecare dacă știm doar laturile? Adică, nu cunoaștem înălțimea. Este foarte simplu, dar trebuie să respecti următorii pași. Pasul 1. Calculăm semiperimetrul, notat cu P, mic. Asta înseamnă să aduni toate laturile și să împarți suma laturilor la 2. Pasul 2. Folosim teorema lui Heron pentru a calcula aria. Pentru un triunghi de tip A, B, C. Formula este: aria este egală cu radical din P, pe lângă P, minus A, B, pe lângă P, minus B, C, pe lângă P, minus A, C. Foarte important. Trebuie să ai grijă la calcule, pentru că aici se fac cele mai multe greșeli. Nu uita că în cursul din bio găsești și mai multe formule și trucuri ca să îți simplifici examenul. În următorul video îți arăt exact cum aplici formula pe un exemplu concret. Lasă-mi un follow ca să nu-l ratezi.